apără-mă Tu, Doamne, de potrivnicii mei. Luptă Tu cu cei ce se luptă cu mine. Ia pavăza și scutul și scoală-te să-mi ajuți. Învârte sulița și săgeata împotriva prigonitorilor mei. Zii sufletului meu, eu sunt mântuirea Ta. Rușinați și înfruntați să fie cei ce vor să-mi ia viața. Să dea înapoi și să roșească cei ce-mi gândesc pieirea. Să fie ca pleava luată de vânt și să-i gonească îngerul Domnului. Drumul să le fie întunecos și alunecos și să-i urmărească îngerul Domnului. Căci mi-au întins lațul lor fără plicină pe o groapă pe care au săpat-o fără temei ca să-mi ia viața. Să-i ajungă prăpădul pe neașteptate. Să fie prinși în lațul pe care l-au întins, să cadă în el și să piară. Și atunci mi se va bucura sufletul în Domnul, se va veseli de mântuirea lui. Toate oasele mele vor zice, Doamne, cine poate ca Tine să scape pe cel nenorocit de unul mai tare decât el, pe cel nenorocit și sărac de cel ce-l jefuiește? Niște martori mincinoși se ridică și mă întreabă de ceea ce nu știu. Îmi întorc rău pentru bine. Mi-au lăsat sufletul pustiu. Și eu, când erau ei bolnavi, mă îmbrăcam cu sac. Îmi smeream sufletul cu post și mă rugam cu capul plecat la sân. Umblam plin de durere ca pentru un prieten, pentru un frate. Cu capul plecat ca de jalea unei mame. Dar când mă clatin eu, ei se bucură și se strâng. Se strâng fără știrea mea ca să mă batjocorească și mă sfâșie neîncetat. Scrâșnesc din dinți împotriva mea împreună cu cei nelegiuiți, cu secăturile batjocoritoare. Doamne, până când Te vei uita la ei? Scapă-mi sufletul din cursele lor, scapă-mi viața din ghearele acestor pui de lei. Și eu Te voi lăuda în adunarea cea mare și Te voi slăvi în mijlocul unui popor mare la număr. Să nu se bucure de mine cei ce pe nedrept îmi sunt vrășmași, nici să nu-și facă semne cu ochiul cei ce mă urăsc fără temei. Căci ei nu vorbesc de pace, ci urzesc înșelătorii împotriva oamenilor liniștiți din țară. Își deschid gura larg împotriva mea și zic, ha, ha, ochii noștri își văd acum dorința împlinită. Doamne, Tu vezi, nu tăcea, nu Te depărta de mine, Doamne. Trezește-Te și scoală-Te să-mi faci dreptate. Dumnezeule și Doamne, apără-mi pricina. Judecă-mă după dreptatea Ta, Doamne, Dumnezeul meu, ca să nu se bucure ei de mine, să nu zică în inima lor, aha, iată ce doream, să nu zică, l-am înghițit, ci să fie rușinați și înfruntați toți cei ce se bucură de nenorocirea mea, să se îmbrace cu rușine și ocară cei ce se ridică împotriva mea, să se bucure și să se veselească cei ce găsesc plăcere în nevinovăția mea și să zică neîncetat, mărit să fie Domnul care vrea pacea robului său. Și atunci limba mea va lăuda dreptatea Ta, în toate zilele va spune lauda Ta.